vă ține să ziceți despre mine că mă cred vedetă și că nu-mi stă părul bine. Să o zic pe față, mie nu-mi pasă de toate frustratele care nu mai au viață. Hai să înceapă hate-ul, că am bubuit netul. Ziceți că e nașpa că nu dau bine cu rap-ul. Să lăsăm prăjeala și miștocăreala. Dați replay la piesă până vă ia meteala. Am scris o strofă, am mai scris-o și pe a doua, despre dive și div și toate astea și da, normal că o să dați hate, pentru că 90% dintre voi vă regăsiți